E bine să știm că este greșit în limba română să spunem sală festivă în loc de sală de festivități. Deși mulți dintre noi nu sesizează diferența între acești termeni, ea există și trebuie să ținem cont de aceasta în exprimarea noastră. Spunem, sala festivă poate fi decorată în culorile preferate ale omagiatului. Am închiriat o sală festivă pentru a celebra acest moment. Sala festivă are o capacitate de până la 350 de persoane. Corect este, sala de festivități poate fi decorată în culorile preferate ale omagiatului. Am închiriat o sală de festivități pentru a celebra acest moment. Sala de festivități are o capacitate de până la 350 de persoane. Festivitate este solemnitate organizată cu ocazia unui eveniment, serbare. Președintele va fi prezent la festivitatea dedicată deschiderii anului universitar. Iar festiv este un adjectiv care înseamnă sărbătoresc, de sărbătoare, măreț, somptuos. Pentru iluminatul festiv al orașului, de sărbătorile de iarnă, primăria a utilizat ornamentele folosite în anii precedenți. Rețineți că este corect să spunem sală de festivități și nu sală festivă, la fel cum spunem sală de sport și nu sală sportivă. Și nu uitați, e bine să știm!